În următoarea perioadă, Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei are în plan achiziționarea unei platforme informatice care va reuși să îi aducă în aceeași bază de date pe cei 13 milioane de clienți casnici și non-casnici, dintre care aproximativ 9 milioane de consumatori de energie electrică și 4 milioane de consumatori de gaze naturale. Sistemul va costa 20 de milioane de lei fără TVA și îi va ajuta pe clienți să-și schimbe furnizorul în maxim 24 de ore. În prezent, procesul de schimbare a furnizorului de energie electrică și gaze naturale durează maxim 21 de zile. Proiectul Dezvoltarea capacității instituționale a Autorității Naționale de Reglementare în domeniul energiei pentru simplificarea procesului de schimbare a furnizorului de energie electrică și gaze naturale este cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Capacitate Administrativă 2014-2020 și are o perioadă de implementare de 24 de luni, respectiv 2 iulie 2020-30 iulie 2022.